Azi am fost într-o consultație cu o clientă despre un sistem de filtrare a apei și mi-a dat o întrebare destul de corectă. Nu m-a întrebat numai de preț, dar m-a întrebat ce experiență avem în lucru, cine o să instaleze filtrul, cine o să-l deservească. Și la moment cam puțini clienți întreabă anume așa întrebare, dar asta e foarte important. Că dacă instalezi filtrul nu înseamnă că gata, s-a terminat. Trebuie să-l deservești la timp, să ai service, periodic să o faci și diagnostica sistemului. Așa că dacă planifici să instalezi un filtru, trebuie să întrebi 3 lucruri. Ce experiență are compania, cine o să instaleze și cine o să deservească. Că apa bună nu a instalat filtru și atât. Asta e o deservire în termen lung, grija de apa și grija de consumator.